Zi de filmare astăzi și am venit la mai mult decât un dulce din Pantelimon. Și știți ce îmi place foarte, foarte mult și vă spun cu cea mai mare sinceritate. Au prăjituri și torturi pentru candy bar-uri corpore și pentru botăi și pentru nuntă. Tot timpul sunt așa, cu trendurile și caută să aducă prăjiturile cele mai sofisticate, care arată bine, au un alt fel de design. Dar ce îmi place mie iarăși foarte tare este că tot timpul au și prăjiturile clasice din copilărie. Iar eu, de fiecare dată când vin la mai mult decât un dulce, mi-aduc aminte că atunci când eram mică făceam cu mama fagure și nuci. Așa că, da, se aude foșnin, de fiecare dată când vin la cofetăria mai mult decât un dulce, nu rezist fără să-mi iau celebrele nuci. Sunt super, super bune, exact ca în copilărie. Exact același gust. Aceeași bucurie de mai mult decât un dulce. Un sentiment care rămâne pentru toată ziua. Așa că dacă ai o zi proastă, îți dau un tips. Vină la mai mult decât un dulce, alege o prăjitură din copilăria ta. Gustă-o și spune-ne cum a fost. Dar e delicioasă, vă asigur.